Salutare copii și astăzi noi filmăm Five Nights at Freddy 3. Ok. Luăm asta, mi-e frică. Băi, ce sinistru și tot. E tot sinistru. Unde n-ai să intra? Dau pe de uite, ok. Chiar aici. O să vină mai multe fantome, că eu am ajuns la noaptea a 3-a, dar nu pot să trec. Vai. Nu pot să filmez în așa tensiune. Hai, nu mai vii. Să vină odată fantomele alea să mă lase. Ok. Nu mai ies niciodată. Ce peisaj groaznic. Da.